Și avem 33 pe Touareg. Le probăm astăzi. Și o să vă fac spre sfârșitul clipului și câteva impresii. Și pe șosea, și la viteză, și de sunet. Am pus Kumo. O să vă arăt dimensiunea și detaliile în clipul acesta. Aici? Da, nu, la revedere. Hai. Îl avem și pe domnul Rusu aici cu noi. Poate vă era dor de el. Am venit să testăm anvelopele. Și vrea și domnul Rusu să urce și el aici. Din păcate nu prea se vede cât de abruptă este această urcare. Sperăm să se vadă acum când urcă mașina. Hai să vedem ce face Rusu. Hai să-l vedem și pe Rusu. Touareg 3.0, MT-uri noi, Nankang. El nu le-a desumflat. Nici eu am simțit puțin că nu sunt desumflate suficient de mult. Hai să vedem. Bine fac. Bravo. Vale ajunge la 9. Da? Ah. Că nu urcă, nu vă panicați.
Nu mă, sunt sus acolo. Hai că putem spate, îl facem în alta pe parte din alta. Acolo sunt pietre, vezi? De pietrele alea vorbeam eu. Da, m-am urcat. Hai, Van. Haideți să vedem pe Rusu, este abruptă. Bine, este uscat acum, adică nu trebuie să... Dar sunt aici niște încrucișări, sunt... Oricum, cu BF Goodrich nu ajungea nici până la jumate. Mă refer în starea pe care o aveam eu. Mașini, mă, mașini. E? Vezi că la coborâre e mai nasol ca la urcare. Să mor eu. Dar spuneți-mă ce butoane să apese, că poate gen... Păi e mașina lui. Păi da, La mine dau decât low. Low și drive. Spune ce butoane să apese, gen, poate nu știe să... Că la Duster n-avea blocanți. Pe toți. Vine și iconița acolo. Lasă geamul deschis. Cu a doua? Păi stai boss, depinde de cutia lui. Nu mă, cu a doua, că nu merge cu a întâia, moare, drept. Ia, dai cu a... Până vă hotărâți voi, se duce cu a treia. 1200 de ture. Aici de mic, descarcă. Te sperie el, urcă. Păi că vine pe sper. Pune și el să lasă normal. La urca, cred. Da, acolo! Așa. Să mor eu dacă te mint, dacă plec de acolo urc mai mult decât el. Mă jur. Uite, o pun acum acolo. Lasă-l, mă. Nu mă duc cu tot o pun. Poate cu a întâia, mă. Pe cu a întâia ai vrut? Ultima oară, da. De cu a doua. Cu a doua am oprit eu acolo, că merge. Păi dai mă, până sus, e drept. Auzi bă, Vali, sus e drept. E drept, da. E platformă dreaptă. Și-am pus și cu fața mea. Pe spate. Păi da, mă, dar așa încet nu urcă, lăsați-l, că mă, e să frică, dea- da, lasă-l, nu. mă, să mai întâlnești. Să mai antreneze. A doua. Aia, păi nu așa, mă. Ce-a făcut? Ce-a fost asta? Ce ai făcut? Păi ai platou sus, panoramă. Nu pleacă de acolo. Hai, dă-o înapoi dacă vrei să o urci pe aia. Da, bine, tot ai. Nu e tot dracul ăla, e că oricum acolo nu-i dai tare.
Fața lui Rusu spune multe acum. I-a murit motorul, mă? Eu am urcat mai bine ca el. Și de ce? De ce? Că noi am dat acum și am luat toată țărâna și s-a făcut luce și pe pământ. Ah. Vali vrea să urce în Touareg ca să vadă cum urcă. V-am mai filmat asta, vedeți, dați înapoi pentru că nu e nimic interesant. Peisajul în schimb e foarte interesant aici. Vreau să încercăm să urcăm, să ne oprim la jumate, deși e foarte nisipos pământul. Să ne oprim la jumate și să plecăm din jumate, dacă și reușim. Am montat 33-urile în cap fără probleme, doar în acest fără probleme. Na. Doar în acest loc, uitați șurubelul ăsta pe care o să-l tăiem. Sau să-l scoatem, mă rog. În rest, mașina s-a înălțat foarte tare. Vom face acum un test să vedem cam cât de gomotoase sunt pe șosea. Cumo 285 70-17, un profil care zic eu că pentru un MT e destul de agresiv. Vedem și la noroi. Eu că sunt foarte, foarte curios. Dimensiunea pe care am pus-o este atipică pentru Touareg, că este 33. Se traduce în dimensiune de America, cred că m-am urcat pe bordură. Deja vedeți la cât de ieșite sunt roțile încât nici nu-mi dau seama. Problema pe care am sesizat-o, pe lângă că zgomot nu au nimic decât, mă rog, fiarele care au dispărut din spate și ce au mai rămas. Acolo e caseta, dacă vă întrebați, comandat a doua casetă. Acum îi facem o probă să vedem cam cât de tare se aude pe asfalt. Este mult mai confortabilă mașina pentru că avem balon mai mare. Deci clar este mai confortabilă. În acest moment o să mergem cam cu 100 de km pe oră ca să vedem cât de tare se aude. Da, ea nu mai trage la fel de bine, e logic, dar nu se simte o diferență atât de mare de putere, de lipsă de putere, având în vedere că eu aveam 32 și acum am pus 33. Cred că sunt și față de BF-uri, sunt puțin mai ușoare. Vedeți cam nu merge nici foarte relaxat motorul. Iar ca sunet parcă nici nu-ți vine să mergi foarte tare. Băieții la vulcanizare m-au echilibrat cât au putut de bine anvelopele. Da, la frânare, bine, asta la frânare n-are legătură cu echilibratul. Mi se pare sunetul mai mult decât decent. La cât de cramponate sunt, mi se pare față de BF Goodrich mult îmbunătățit aspectul la drum.
Pedro. Într-adevăr, v-am zis, nu mai zburdă la fel, dar nici... Acum nu i-am dat eu blană, dar cam acum sunt la jumătatea pedalei și acum sunt blană. Na, mi se pare decent cum merge. La frânare e, fiind balonul mare, e puțin dezastru, ca să zic așa, dar ne obișnuim. Na. Vrei și performanță în teren, vrei și... Sunt niște Kumo-uri, un preț, nu că bun, excelent. Gândiți-vă că BF Goodrich-ul, haideți că începem discuția asta, cred că atinge într-un carenaj, da, din păcate, moartea mea. Vă și arăt imediat afară să vedem cu volanul virat despre ce vorbesc, dar face cam mult praf în spate, pentru că sunt ramponate și ridică tot praful. Păcate n-avem ce face. O să mă opresc în parcare la Penny, dar înainte vreau să vă spun ceva legat de BF Goodrich și cum. Discuția este în felul următor. Gândiți-vă că BF Goodrich, aceeași dimensiune ca M3, cum am avut, 32, costă undeva la 1600 de lei, iar Kumo-urile acestea au fost 750 de lei. De atâta costă ele. Le găsiți pe foarte multe site-uri, vi le și recomand până în acest moment. Vedem pe teren cam cât de bine se descurcă. O să vedeți că vă dați seama, eu le voi avea pe mașină. Le voi mai da și jos pentru că am păstrat și 32-urile tocmai pentru traseele mai lungi unde n-aș vrea să le tocesc din prima iar pe căldurile astea. Dar o să fac acum 2-3 săptămâni cu ele, clar o să le țin să fac niște trasee în așa fel încât să-mi descarc și eu puțin adrenalina. Pentru că de câteva luni nu prea mai făcut mare lucru, tocmai pentru că nu am mai avut anvelope. Acum le-am găsit pe astea și mi se par un deal foarte, foarte bun. 285, 70, 17. Haideți să vedem dacă ating. Pe spate, distanța destul de mică, dar nu ne încurcă pentru că atunci când flexează, roata se lasă în jos și nu are nicio șansă să atingă. Într-adevăr, nu mai avem șansă să punem niciun fel de lanț sau alte lucruri. Aici, după cum vedeți, nicio șansă să atingă. Iar aici, în partea asta, nu știu ce se întâmplă, că și cu AT-urile aceeași problemă aveam. Aici nu atinge, dar când e undeva pe aici, dă să atingă. Și atinge aici, din păcate, puțin. În partea asta, nicio șansă să atingă. Da, trebuia să le dau tabla aia pe care am făcut-o eu, trebuia să-i dau cu ceva protecție, nu să o las așa. Dar mă rog, poate îi dau mâine cu niște vopsea sau ceva ca să nu stea neprotejată. Mă duc la Penny acum, ce să zic. Caseta curge de sus, nu știu de unde curge, o schimbăm. Am luat caseta acolo. O să vă las câteva impresii despre cauciucuri și în drum spre Rusu o să vă mai spun câteva lucruri.